pe timp venetic. Îți aduc trandafiri, să-i strângi la piept și să-i legeni ușor. Suflurile noastre se regăsesc împletindu-se și trec tăcerea prelungă în lemnul mesei rotunde și dragostea obosită este ca o hărțuială brațelor pe care îți lași capul și plângi din străfunduri ca lumânare. Aproape de marca cuvintelor trece vara, iarna, toamna și iar toamna, odată pe aici, pierduți, tu și tu. În zarea cuvișii, în fața splendorii și a florii de nu uita. Cu capul sus, privit de lumânare veche, loc de spuză și rod al tăcerii, zorii de manuscript în care revenirii, acum sau niciodată, șuvițe de lut printre cei nenăscuți, trecuți pe lângă, fluviile de sânge între cuvânt, limbi de nisip, voci gălbejite, lătrate de pustiu, iureși în spaimă, neîncredere, viață plătită în verde de mușchi. Vino, pas cu pas, cu ochii legați, prin atingere însuflețind locul imperial sigilat în opalescență, dăruind, îți aud respirația pe verticală, între talgere, ibis. Ce maleabil e sub degetele voastre parce golemului Cronos, când printre gesturile noastre surâsul lui alunecă în spirală, într-o bacanală. Iată, ridică vița de vie verticală a blocului și căutându-te împânzește fața-i toată, dar nu mai atinge la sarul ei inima inimii noastre, suflul degerând mișul între hotarele unui cuvânt, care din ele urcavă pe firul blajin de văzduh, care nergastul povară, așa și oricând, de șertăciune și goară după vânt. Câtă mai poftă de întrecere, cu urletul catifelat, cu vocea înduitoare de sirenă, cu gigiulelele feline, sub degetele voastre, parce. Ultima tulle, intimitate ultimă, barbarul de crivăț, în verba lucorii diurne, din gură de lup, din flamuri de faur, căzut prespelbii orbeți în cântări masochiste și freamătul gastric, ume de vise, de cretă, fragil de urâte, în pietre de zbor, în păsări de trup, să-și închid.